Bună ziua, europarlamentarul Cristian Bușoi, vicepreședinte al Partidului Național Liberal, este invitatul interviurilor PS News de astăzi. Bună ziua și bine ați venit în studioul Bună nostru, ziua, bine mulțumesc, ați sunt onorat revenit. de invitație. Începem cu un subiect arzător, spun eu, pe scena politică românească, situația din cadrul DNA și declanșarea de către ministrul justiției, domnul Tudorel Toader, a procedurii de revocare a șefei DNA, doamnei Laura Codruța Kövesi. Ce ar trebui să înțelegem din această situație? Partidul Național Liberal a exprimat o poziție chiar din momentul în care s-a declanșat această procedură. Așa cum știți bine, susținem întru totul poziția exprimată de președintele României, domnul Klaus Iohannis, care până în acest moment nu credem, noi cei din Partidul Național Liberal și încă o dată opoziție coordonată și cu președintele României, că există vreun motiv obiectiv, temeinic, legal, care să justifice o astfel de cerere. Ieri și în aceste zile s-au mai făcut unele declarații publice. De asemenea, știți bine rezultatul de la CSM, de la secția de procurori, acolo unde lucrurile au fost extrem de clare, extrem de tranșante. Părerea mea este că, unul, a fost nevoie și s-a încercat să dea un semnal către interiorul PSD și către anumite zone nemulțumite de ceea ce s-a întâmplat în România în ultima perioadă, mai ales în perspectiva congresului PSD, care să-l ajute pe Liviu Dragnea și să-i întărească această statură de luptător, așa zis, împotriva statului paralel, abuzurilor care se întâmplă în societate. Și mai important decât atât, e un subiect, o temă care încearcă să abată atenția de la proasta guvernare a României. Pentru că dacă nu s-ar fi făcut acest demers, dacă dezbaterea publică n-ar fi fost dominată de părerile pro și contra revocării, pro și contra DNA, pro și contra felului în care funcționează instituția, actualul guvern și actuala guvernare ar fi trebuit să dea explicații despre minciunile din campania electorală, despre promisiunile neonorate în ceea ce privește creșterea veniturilor, creșterea salariilor, despre haosul din sistemul de salarizare, acolo unde în foarte multe domenii, și cunosc bine domeniul sănătății, într-adevăr unele venituri cresc semnificativ, dar multe altele se micșorează, ceea ce în mod evident e bizar și de neînțeles, despre incapacitatea guvernului de a porni un proiect mare de infrastructură, despre incapacitatea de a absorbe bani europeni ca să facem măcar cele 3 spitale regionale și despre multe alte nerealizări ale actualei guvernări. Subiecte care evident îi dezavantajează pentru că arată adevărata fața guvernării PSD, mincinoasă, haotică, neprofesionistă, fără niciun fel de orizont și fără rezultate concrete. Și atunci se abate atenția și se pornește această acțiune pentru ca societatea românească să vorbească despre alte lucruri. Ce ar trebui să înțeleagă românii din tot acest scandal iscat în jurul DNA? Am văzut o parte, au și ieșit în stradă să-și exprime susținerea față de această instituție. Cred că românii și toți trebuie să înțelegem că ideea de a curăți societatea românească este o chestiune irreversibilă, că este unul dintre angajamentele noastre importante și una din așteptările importante ale Uniunii Europene, familia din care facem parte, dar și ale altor parteneri cu care suntem într-o construcție de încredere și de sprijin reciproc. Și sigur, cel mai important e partenerul strategic Statele Unite ale Americii. Cred că pot fi anumite sincope și anumite lucruri care nu funcționează și în sistemul de justiție și chiar în DNA, care trebuie corectate, care trebuie explicate, care trebuie în mod evident să nu fie lăsate fără a avea o anumită reacție. În același timp, există și anumite succese incontestabile care
au întărit încrederea partenerilor noștri că vrem să continuăm lupta anticorupție și că vrem să continuăm ca România să fie o țară care se apropie de standardele europene. Că tot ați amintit de familia europeană din care facem parte. Cum se vede toată această situație la nivel european, în Bruxelles? Cum se vede în Parlamentul European? În Parlamentul European a fost o dezbatere despre România. Sigur că ea a fost mai degrabă o dezbatere între români și între diversele poziții exprimate de europarlamentari români, care, în opinia mea, nu a făcut foarte bine imaginii României. Dincolo însă de acea dezbatere din Parlamentul European, ați văzut și vedem cu toții pozițiile publice ale Comisiei Europene, ale președintelui Juncker, ale prim-vicepreședintelui Frans Timmermans, care se și află în România și care exprimă un punct de vedere foarte clar, de care cred că trebuie să ținem cont. Sunt în pericol relațiile cu oficialii europeni pe fondul acestei situații? Relațiile României cu oficialii? Cred că nu e bine totuși să fim noi cei care scoatem în dezbaterea publică anumite pericole sau anumite situații neplăcute în care s-ar putea afla România, atât timp cât oficialii europeni nu vorbesc despre asta. Ați văzut că și președintele României și mulți dintre colegii mei care suntem în opoziție față de PSD, care nu suntem de acord cu acțiunile Partidului Social Democrat, încercăm în afara României să fim foarte precauți în a vântura, în a aduce în dezbaterea publică ce ar putea păți România dacă. În opinia mea, cred că este exclus să vorbim de sancțiuni dure, gen scoaterea României din Europeană, pentru că asta oricum ar fi extrem de greu și dacă ar exista cu adevărat motive. Chiar despre activarea unor clauze din tratat care ar lăsa România fără drept de vot. Pe de altă parte, avem mecanismul de cooperare și verificare pe care îl dorim al vedea eliminat, pentru că este cu adevărat un lucru deloc pozitiv pentru România și pentru imaginea României și care ar fi greu de eliminat în condițiile în care în România se iau niște acțiuni care nu sunt discutate, nu sunt convenite cu partenerii noștri europeni. Ați amintit de vizita oficialului european, domnul Frans Timmermans. Ce impresie vă lasă această vizită pe care dânsul o întreprinde? O vedem, s-a întâlnit cu domnul Dragnea, apoi cu președintele Senatului, domnul Tăriceanu, urmează să se întâlnească, din câte știu, cu domnul Iohannis. Ce impresie vă lasă această vizită și aceste întâlniri cu oficialii români? Eu cred că suntem chiar în plină desfășurare acestei vizite și înțeleg că până acum nu a venit un statement oficial, o declarație oficială a domnului Timmermans. Mă aștept ca domnia sa să exprime în mod clar și apăsat poziția Comisiei Europene și așteptările Comisiei Europene de la autoritățile din România. Cred că va căuta niște explicații mai aprofundate și mai puțin de cancan și de exprimat la televizor despre ce motive ar fi din punct de vedere al legii și al activității manageriale în ceea ce privește cererea de revocare și cred că va reafirma așteptarea Comisiei Europene și a partenerilor noștri europeni ca România să continue pe drumul consolidării statului de drept, independenței justiției și curățirii societății românești. Pe de altă parte însă, Comisia Europeană are mecanisme puține de a interveni în procesul propriu-zis, de asta dialogul este foarte important. Deciziile vor fi ale autorităților din România. Din punctul meu de vedere și din punctul de vedere al Partidului Național Liberal, noi, așa cum vă spuneam, susținem abordarea domnului președinte Klaus Iohannis, poziția exprimată de domnia sa și în această chestiune, ca și în multe alte chestiuni, și încă o dată respingem acțiunea Partidului Social Democrat sau a coaliției PSD-ALDE, pentru că vorbim de o acțiune coordonată între cei doi parteneri ai coaliției.
Domnule Bușoi, sunteți vicepreședinte al Partidului Național Liberal pe domeniul sănătății. Am văzut că până acum Ministerul Sănătății, în frunte cu doamna Sorina Pintea, nu s-a arătat alarmat, spun eu, de numărul deceselor cauzate de gripă. Ce credeți că se ascunde în spatele acestei acalmii? Cred că este încercarea de a evita un subiect la care Ministerul Sănătății și actualul guvern nu are soluții. Este adevărat că problema vine și dintr-o inacțiune sau proastă acțiune de până acum, în timpul ministrului care a fost înlocuit al sănătății PSD și în general a guvernării PSD din ultima perioadă. Pentru că, pe de o parte, ține de incapacitatea Ministerului și a Guvernului de a face cu adevărat o campanie de conștientizare a necesității vaccinării, dar și de incapacitatea de a asigura la timp și fără niciun fel de suspiciune, de îndoială, stocurile de vaccinuri necesare pentru a ne proteja de aceste boli. Știți bine că nu vorbim numai de gripă, acum, într-adevăr, această situație extrem de îngrijorătoare și mă îngrijorează foarte mult că nu văd nicio reacție de a stopa cumva, de a crește rata de vaccinare, de a explica puțin public ce trebuie făcut, dar vorbim și de cazul zecilor de copilași care, într-o țară a Uniunii Europene a secolului 21, au murit de o boală care în alte țări a fost eradicată sau dacă apare accidental, în niciun caz nu duce la decese. Și asta arată din nou cât de decuplat este uneori România față de restul țărilor din Uniunea Europeană și cât de grave pot fi consecințele unei inacțiuni sau unei proaste acțiuni. Pentru că ceea ce vedem, așa cum spuneam, este consecința unor lucruri greșite sau unor lucruri nefăcute din perioada anterioară. Sigur că nimeni nu mai poate îndrepta răul care s-a făcut cu românii deja decedați, dar o acțiune acum ar putea preveni cazuri similare pe viitor. Eu personal nu văd nicio acțiune, în afară de retorica legii privind obligativitatea vaccinării, care nu poate fi un panaceu, nu poate să modifice cu adevărat lucrurile în fapt, dacă nu este dublată de campanii de informare, de acțiuni hotărâte și mai ales de o strategie care să nu aibă niciun dubiu că cei care doresc cu adevărat să se vaccineze sau să-și vaccineze copiii găsesc la orice oră, în orice moment, vaccinurile necesare. Ce ar trebui să facă acum, în această situație, doamna ministru Pintea? Doamna ministru, ar trebui în primul rând să recunoască faptul că există o problemă extrem de gravă și extrem de serioasă. Ar trebui să ceară guvernului să pornească o campanie de informare, de conștientizare a riscului unor boli în cazul în care nu se face la timp vaccinarea. Ar trebui să revizuiască mecanismele de achiziționare și de aprovizionare cu vaccinuri și să facă în așa fel încât să nu mai apară în viitor nicio sincopă în ceea ce privește existența și accesibilitatea vaccinurilor pentru populație. Și, sigur, ar trebui să se pună la masă cu toți actorii din sistem, asociațiile pacienți, medicii de familie, medicii din spitale, mass media cu dumneavoastră, cu alți colegi și să facă împreună o strategie comună de comunicare. Pentru că dacă am crește rata de vaccinare, dar ar fi și vaccinurile disponibile în orice moment, cele mai multe din aceste cazuri ar fi evitabile. S-au împlinit la sfârșitul lunii februarie, 20 de luni de când doamna Gabriela Firea a preluat mandatul de primar general. Care sunt principalele concluzii care se desprind din această perioadă? Vă întreb în calitatea dumneavoastră de președinte al Partidului Național Liberal București. Cred că e un bilanț trist pentru administrația condusă de doamna Firea, așa cum la un an de la preluarea mandatului am explicat că 90% din promisiunile făcute nu au fost respectate, era un stadiu zero de
implementare, de realizare. Lucrurile nu s-au schimbat nici în următoarele luni și în continuare văd aceeași acțiune haotică în ceea ce privește rezolvarea unor probleme ale Bucureștiului, aceeași preocupare excesivă pentru imagine, pentru show, pentru mărunțirea bugetului către tot felul de evenimente care doar să scoată în evidență primarul general, primarii de sector, o anumită administrație, fără vreo aplicabilitate sau fără vreun avantaj practic pentru bucureșteni. Înființarea celor 22 de societăți, care sunt un fel de primărie paralelă, cu scopul de a recompensa, angajând oameni apropiați de actuala administrație și, de asemenea, cu scopul de a face anumite achiziții fără a fi constrânși de legea achizițiilor publice și de transparența și pașii care trebuie urmați în cazul unei instituții publice. Văd, de asemenea, preocuparea pentru a găsi pretexte și de a recompensa în mod direct anumite categorii sociale prin ajutoare, prin subvenții. Ne rezolvăm problemele de fond, dar încercând să atragă bunăvoința și, de ce nu, la momentul potrivit, votul acestor categorii sociale. Nimic nu s-a întâmplat în bine în ceea ce privește traficul din București. Lucrurile sunt din ce în ce mai complicate. Asta pentru că nu s-au continuat și nu s-au realizat lucrări de infrastructură. Nu s-a refăcut și nu s-a extins sistemul de monitorizare a traficului. Nu s-a modernizat RATB-ul, a fost doar această licitație contestată în spațiu public. Vom vedea când vor veni și dacă vor veni autobuzele noi. Și oricum a durat extrem de mult această procedură. Nu s-a făcut un plan de sistematizare a circulației cu gândire nouă privitoare la sensurile unice, la sensurile giratorii, la semaforizare încă o dată. Nu există niciun fel de strategie și de parteneriate cu primările de sector, cu firmele private, parteneriate public-privat în ceea ce privește parcările și construcția de parcări în București, pentru că asta ar decongestiona foarte mult traficul. Deci niciuna dintre marile soluții care nu au fost inventate de mine sau de PNL, ci ele au fost inițial gândite în studiul japonez JICA, după aceea au fost mereu aduse la cunoștința opiniei publice de către cei care se pricep cu adevărat, niciuna dintre aceste soluții nu au început să fie implementate. În ceea ce privește termoficarea, lucrurile sunt și mai grave, pentru că vorbim de o rețea cu pierdere enorme, în care nu s-a atras niciun ban european pentru investiții, cu o societate aflată în insolvență și cu cârpeli de la o zi la alta care pot să ducă în orice moment la incidente grave care ar putea lăsa bucureștenii sau o bună parte din bucureștenii, cei care sunt în rețeaua RADET, în rețeaua de termoficare publică, fără căldură și fără apă caldă. În ceea ce privește atragerea de fonduri europene, nu am văzut absolut nimic concret în această perioadă pentru București. La fel, poluarea, managementul deșeurilor și toate celelalte mari probleme, clădirile cu risc seismic, doar declarații de bună intenție și nimic concret în viața de zi cu zi. Și cred că la un moment dat și bucureștenii vor vedea că, dincolo de vorbe frumoase, dincolo de o anumită campanie de imagine bine prezentată, profesionist închegată, susținută consistent din punct de vedere bugetar, lucruri concrete nu se văd. În aceste condiții, ce șanse credeți că mai are doamna Firea să obțină încă un mandat de primar al capitalei? E greu de făcut acum o evaluare, pentru că, pe de o parte, acum e momentul critic în care o parte din bucureșteni încep să aștepte cu adevărat rezultate concrete și să nu mai fie amăgiți cu cântece de sirenă și campanii de PR meșteșugite. De asemenea, din punct de vedere obiectiv, a contat foarte mult care este sistemul de vot în 2020.
Noi pledăm în continuare ca fiind cel mai corect și cel mai democratic și cel mai echitabil sistemul din două tururi, pentru că un sistem dintr-un singur tur mereu avantajează primarii în funcție și partidul cu electoratul cel mai disciplinat, chiar dacă această opțiune nu a reprezenta cu adevărat opțiunea majorității, nu a celor care au drept de vot, ci chiar a celor care se prezintă la vot. Și dacă ar exista două tururi, o majoritate ar putea fi într-o altă direcție. Și în aceste condiții va conta foarte mult în ce măsură partidele din opoziție vor reuși să găsească un numitor comun, vor reuși să se coordoneze și chiar într-un anumit context să susțină candidați comuni pentru primăria generală și primările de sector. Pe final, pentru că știu că ne reprezentați cu succes în Parlamentul European, vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre proiectele pe care le derulați în acest moment. În Parlamentul European, dincolo de anumite dosare legislative foarte concrete care țin de anumite modificări ale unor directive sau regulamente existente, știți foarte bine că cele mai multe inițiative și activități au fost legate de sănătate. Pentru că este domeniul nu doar extrem de important pentru toți cetățenii europeni, dar este și un domeniu în care lucrurile trebuie schimbate pentru ca cetățenii europeni să fie mai sănătoși, să aibă acces la servicii de calitate mai bune, cu un cost eficiență adaptat la resursele bugetare existente. Pentru că, sigur, România este într-o situație extrem de complicată și extrem de delicată, fiind cu resurse foarte limitate, insuficiente, dar și acestea de multe ori prost sau ineficient cheltuite. Însă probleme sunt în toate țările Uniunii Europene, chiar în țări cu sisteme avansate, de care pacienții sunt relativ mulțumiți, cu un nivel de calitate ridicat, dar care nu pot acoperi toate nevoile și care pe termen mediu și lung nu știu dacă vor fi sustenabile. Pentru că vorbim de o populație care, din fericire și datorită progreselor din medicină, îmbătrânește, speranța de viață a crescut, populația trăiește mai mult, dar o populație îmbătrânită și cu o speranță de viață mai mare are nevoie din ce în ce mai mare de servicii de sănătate. Și în condițiile în care bugetele și avuția țărilor crește într-un ritm scăzut, dar nevoile de sănătate și cheltuielile în sănătate cresc într-un ritm exponențial, există această posibilitate ca lucrurile să nu fie sustenabile pe termen lung. Și la nivel european sunt în aceste inițiative de a găsi soluții sustenabile pe termen mediu și lung pentru finanțarea sănătății și pentru organizarea sistemelor de sănătate. În mod concret, de asemenea, continui cu grupul al cărui președinte sunt, e un grup informal, Friends of the Liver, să ne preocupăm de problemele legate de bolile ficatului, în primul rând de hepatite, care sunt un subiect serios în multe țări europene și mai ales în nivelul hepatitei C, acolo unde astăzi avem un tratament care are o rată de succes de peste 90%, cu efecte adverse foarte mici și care nu este, din păcate, accesibil tuturor pacienților europeni așa cum ar trebui, a cancerului hepatic, altor boli asociate bolilor ficatului, și venim cu întrebări către Comisia Europeană, inițiative, rezoluții, recomandări către statele membre pentru a-și pregăti planuri de acțiune națională și pentru a face ceva în domeniul prevenției, în domeniul informării, în domeniul screeningului, în domeniul depistării precoce și în domeniul tratamentului bolilor ficatului și în special ale hepatitei. Curând va exista o dezbatere importantă în Parlamentul European în care mă voi implica în ceea ce privește o rețea pentru agențiile de evaluare a tehnologiilor medicale, cele care trebuie să ia decizii despre compensarea sau nu a unui medicament sau unui dispozitiv medical în funcție și de beneficiile concrete și cost eficiente pe care aceste produse le aduc și care va fi unul dintre subiectele legislative importante în domeniul sănătății pe agenda Parlamentului European.
Și sigur, sunt foarte implicat și am și un rol formal în Comisia ITRE în ceea ce privește instrumentele de finanțare în diverse programe de finanțare ale Uniunii Europene și cel mai important subiect, acela al viitorului politicilor de coeziune, al fondurilor europene după 2020 și în condițiile în care anul acesta se vor contura direcțiile de acțiune și în primele 6 luni ale anului viitor, chiar în timpul președinției României, se vor lua deciziile cele mai importante de cum se vor cheltui banii europeni în cei 7 ani de după 2020. Că tot ați amintit acum de preluarea președinției Uniunii Europene, cât de pregătită este România pentru acest eveniment, care mai sunt câteva luni? Va fi o încercare foarte grea pentru România, trebuie să fim conștienți. Am anumite emoții și sper din tot sufletul că România se va descurca pentru că va ține de reputația și de rostul și rolul României și de locul României în interiorul Uniunii Europene. Și acest lucru și această miză foarte importantă nu mi se pare că este o preocupare actualului guvern, nu mi se pare că există cu adevărat o strategie foarte clară, că am început să definim anumite priorități, că toți miniștrii vor fi capabili să conducă reuniuni ale celor 28 de state membre. Bun, la un moment dat vor rămâne 27, pentru că Brexit-ul se va întâmpla chiar în timpul președinției României, în luna martie, sau, mă rog, vom vedea exact când se va întâmpla acest lucru. O altă situație delicată pe care va trebui să o gestionăm. De asemenea, e un moment foarte bun în care anumite priorități sau interese ale României ar putea să capete un rol mai proeminent pe agenda europeană. Știu că există o echipă de lucru bine pregătită și inimoasă la reprezentanța României, pe lângă instituțiile europene la Bruxelles. Sigur, și ministrul de externe și ministrul delegat pentru afaceri europene sunt oameni cu multă experiență, dar nu e suficient atâta timp cât la acest moment, la nivel politic și guvernamental, prioritățile par a fi altele și nu pregătirea președinției României. Avem un prim-ministru care a fost europarlamentar, sper să conteze și să înțeleagă că va fi o miză și o încercare foarte importantă pentru noi. Și chiar dacă președintele României, domnul Klaus Iohannis, se bucură de o foarte bună imagine, de o foarte bună reputație, de un foarte mare respect printre liderii europeni, nu va fi de ajuns ca prin acțiunea și activitatea domnului președinte România să treacă cu brio acest examen. Va conta sigur în reuniunile Consiliului European, probabil că domnul președinte va fi invitat să țină alocuțiuni și să exprime puncte de vedere în numele României, dar în viața de zi cu zi, în acțiunile și activitățile curente, în ședințele de lucru, în munca de legiferare, vor fi foarte mulți actori implicați. Și încă o dată am dubii că suntem pregătiți cu adevărat, că în acest moment se privește ca o mare prioritate a României și sunt puțin emoționat că anumiți miniștri vor înțelege cu adevărat ce au de făcut. Domnule Bușoi, eu vă mulțumesc pentru prezența în studioul nostru și vă mai așteptăm ori de câte ori mai avem subiecte de dezbătut. Și vă mulțumesc foarte mult.